हाँ क्या बोलते फ्री फायर सब खेल रहे कि नहीं? Vă salut, bă, frate, bă, vă salut pe toți, mă, bă, după cum vedeți. Am efectiv 4000 de diamante, bă, efectiv 4000 de diamante, 333. Ce fac eu cu aceste diamante, bă, fraților? Bă, ce fac eu cu aceste diamante, om? Mamă, câte cere pe aici, bă, să-mi bag piciorul. Ia. Ia, deci așa. Katana, junior, prince, așa, bla bla bla. În fine, nu contează. Bă, vedeți 4000 de diamante acolo. Luai și ăsta. Îmi intră dublu. Bun. Adică băgai 1.000.000. Bă, scopul acestor diamante efectiv e... Știți care? Nu ăsta. Nu, categoric nu. Ăsta. Ăsta e scopul lor. Bă, dăm? Dăm, frate. Dăm, luăm. Pam, 300. Hai, mă, dă spinul. Hai să fie cu noroc din primul spin de 300. Hai, frate. Hai, dă, doamne, ex... Mă. Oh, ce ai făcut, Vericu? Am luat Famasul. Doar din 300 de diamante. Bă, să mai dăm încă 300. Hai, frate. Nimic. Hai, frate, să mai dăm... Nu știu, hai să dăm așa, câte 30. Cutie. Bun. Dăm 300 iară. Gata, luai și ăsta. Bă, Thompson-ul l-am, l-am, frate, efectiv, am Thompson-ul. Dar mi se pare că primi badge-uri pe el. Bun, mai dăm încă 300. Încă 300, eu vreau SG-ul neapărat. Bă, dacă nu-mi pică SG-ul, nebunesc. No! Îmi picară ălea, bă, frate. Bă, frate, nu, mă, eu vreau ăsta. SG-ul, frate, vă rog eu, mai am și 20%. Hai, frate, hai cu SG-ul, hai cu SG-ul. Please, man, please. Garena, please, man. Ma, SG-ul Evo vreau. Vă rog eu mult, din toată inima, SG-ul Evo. Ăsta e scopul diamantelor, SG-ul. Hai, cu SG-ul. Bine, bă, SG-ul, bă. Bine. Luai toate armele aproape. Bine. Bă, ăsta nu prea-mi place, sincer să fiu. Dă cadență și daune. Bă, așa, el e bun. Dar nu prea mă joc cu groza. Ba, dă-te de aici. Deci, mie-mi place motul ăsta, da? O să aleg pe ăsta. Ăsta l-am? Da, l-am. Așa, următorul. Ce o să aleg de aici? Ăsta, nu l-am. Ăsta. E șmecher ăsta. Stai, nu. Deci, rața, ăsta. No. Ăsta e super mișto. Îmi place. Spargem un spin. 9 diamante. 29 de diamante. 99 de diamante. 199 luăm și ăștia. Hai, frate, dăm spargere de diamante, că odată avem diamante. Odată avem 4000 de diamante, bă, fraților. Server error. Cum? Server error 500. Bă, și-mi luat din diamante și nu... What? Bă, stați un pic, că nu e ok. Deci, ăsta și cu ăsta. Deci, care o să pice oare? Pe nu mi-am diamante, bă, fraților. Bă, dar nu mă interesează de te membership-ul aici. Mai trebuie să-mi intre încă 500 diamante, bă, frate, sunt așa de fericit, bă, n-aveți idee. Că luai SG-ul Evo Ganu, SG.
Băi, dă-mă încolo, bă. Clipul ăsta trebuie să ajungă pe TikTok. Efectiv trebuie să ajungă. Bă, dă-te, dă-te. Îl fac de 2. Facem de 2, nu îl facem. Avem diamante. Dar la 2 ce? Deci, daune și cadență și aici dă daune și cadență. E bun, e bun, e bun. Acum am, e pe 5 am Thompson, l-am avut oricum. Thompson, efectiv. Dă-mă upgradează și la Thompson, că de ce nu? Bun. M4 nu pot să o upgradez. Asta mai are. E ce să mai am. Asta nu l-am. Efectiv, FAMAS-ul. Efectiv, îl am de 2 acum. Bun. Și mai pot să-l fac și de... Bun, deci am FAMAS-ul de 3. Bun. Ăsta, ia SG-ul. Nu, ăsta. Unde e mă SG-ul? Hai că mă încurc. Uite ăsta, deci mie mai trebuie aspect nou. Cobra, bă, ce aș vrea să iau și Cobra, bă, frate. Bă, dă-mă încolo, bă, eu vă pup. Dați voi acolo un like și un share, să vadă câți mai mulți, bă, efectiv. A, da, și nu uitați, peste, nu știu, când o să am eu 100 de follower, doamne, 100 de oameni pe live gen cu Free Fire, pe TikTok, o să pornesc acel giveaway efectiv cu 1000 de diamante fix în cont prin ID. Deci, eu cred că se merită să participați. Puteți să scrieți și în chat, efectiv, că o să participați. O să vă dau inimă. Bă, cam atâtea au fost spuse pe acest videoclip, cam atâtea am putut să spun de fapt pe acest videoclip. Nu știu cu ce să mai spar diamante, efectiv, mă bâlbui pe aici. Ia, să mai dăm tichete pe aici. La grozanul ăsta. Și vă dați seama că nu pică, că nu sunt eu chiar așa bun să-mi pice o groza. Pe ce spărseu, bă, frate, 4000 de diamante. 4000 de diamante, efectiv, boss. Bă, eu sunt fericit, sincer, că îmi pică efectiv și FAMAS-ul. Nu prea mă joc eu cu FAMAS-ul, sincer să fiu. Nu mă joc deloc cu FAMAS-ul. Bă, dar se merită pentru ăla Evo, e Evo până la urmă. De ce e Evo? 81 la norocos. Am auzit că ăsta spică din 100. Lucky. Cam așa am văzut. Bă, sunt efectiv fericit, bă, fericit că s-a băgat chestia asta, să-ți intre dublu, bă, sunt fericit efectiv. Credeam că nu o să mai iau niciodată, bă, niciodată. Armie, uite-te și. Dar de ce îmi pică ăsta iară, mă? Bine, măcar focul de 3. Nu prea îmi place motul, sincer să fiu. Pe aici, ce mai avem? Costumul ăsta e foarte scump. Foarte, foarte scump. De fapt nu e scump, că pe aici sunt numai de X2 și de 10, de 3, de 5. E destul de ieftin și costumul ăsta, dar nu știu, parcă n-aș da. Hai să dăm și aceea niște spin-uri. Că de ce nu să cheltuim toate diamantele pe ce nu ne trebuie.
Poate îmi pică dragonul și sau animația, știți? Vreau și eu. Haide cu dragonul. Nu-mi pică dragonul. Bă, nu-mi pasă efectiv. N-am pe ce să mai dau diamante. Oh, mai am 2 tichete aici, că le câștigai acum. Bă, cam atât. Asta mai ține 7 zile efectiv. Băi, da mă frate, bă, sunt fericit, bă, efectiv, n-aveți idee. Bun. Cam atâtea au fost, cam atât a spuse pe acest videoclip. Ne-am fost Merlin și ne vedem pe live. Când nici eu nu știu, pentru că efectiv răgușit țipând pe acest videoclip, n-aveți idee. Bă, fraților, să mă scuzați, dar nu m-am putut abține și am mai băgat din nou 25 de lei. După cum vedeți, am 700 de diamante efectiv. Bă, și scopul lor e să iau motocicleta, să iau emotul cu motocicleta. Dacă le iau, le iau, dacă nu, asta e, mai bag încă o dată, nu mă interesează. De fapt, mă interesează pentru că scap și eu de o grijă. Bă, o să dau și la dragon, deci ce așa va trebui să mai bag? Va trebui să mai bag încă vreo 50. Bă, hai să vedem. Ce pică, mă? Ce pică? Ghiozdanul, bă, deci oricum trebuia să mai bag. Bun. Și mai am 300 de diamante, 302. Aici e spinul de 399, deci nu am cum să dau. Pe aceea pot să dau, mă, nu prea m-ar interesa așa mult. La groza asta nu mă interesează nici la groza asta. Bă, hai să vedem dacă îmi pică asta. Nu pică, mă, nu pică. 3 lucky 100. Te sper să niște diamante și aici. Asta e guild-ul în care am intrat. Bun, deci bă, dacă mai vreți episoade de Free Fire pe acest canal, nu uitați să dați și voi un like, un subscribe, toate cele. Și ne revedem la următorul videoclip. Pa! I'm taking what you see. They'll be calling me, calling me.